tuturor și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi mă voi juca eu cu Matei partea a doua la acest joculeț cu cuțitul și facem iarăși cu 1v1. 1v1. Să-ți un pic cam tare. Stai un pic mai atenție, așa. Oaile pe ele. Ce mă, că stau așa pe rumele. Bă, dacă nu te duceai cu fața, eu te rog. Stai un pic, am lag. Hai că am Uita că eram lag. Stai un pic. Stai un pic, am lag. Stai un pic, break. Opa, ce ne zici? Te-am prins. Te-am prins la tot. Te prind la colț. Nu. Mă văd, dacă vei la mine sunt poliție. Aaaa, s-a prins, mă, de schimb. Nu băgați. Ți-am dat 50, nu? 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 Da. Mă dă? Mamă, gata, mă prind, gata, deci nu stau. Mă prind. Trebuie să fac cum am făcut azi la... Uai, te-am plimbat cu căruțul. Cu căruțul. Hai bă. Eu mă rog. Am făcut un bug, atât zic. Hai bă, ninja. Era să-ți dai. Bă, dar era să te prind la colț. Iară. Te rubi. Hai. Oh, God! Frate, nu, gata, fug. Ce fugi, bă, că nu ai. Gata, fug. Dar nu mai poți să câștigi! Mamă, ce... Gata, fug. Bă, da, bravo! Hai mă, că eu doar nu joc bravo bun. Nu, da, nu păstrez bani. Hopa! Ce-am făcut pe acolo? Na, gata, lasă.
Nimic. Hai bă, dar joacă. Nimic. Nu face, nu face. Că nu știu. Nimic, eu nu face. Asta e să mă... Chibi din hartă. Mă vezi, sunt curos, nu? Da. Nu știu, nu învăță. Au. Unde certi? A! Dar ce? Asta la orizont. Nu, uite. Că e bandă de zi. Dar bă, Balundule. bă, la bobonunde. Nu te aștept. Nu te aștept aici. Bă, la tu ai urcat acolo. E secret. Ah. Bă, dar nu-i corect, nu ai cum să câștigi. Dacă vreau pe... Nu mai vom fi pe tine, și vede. Bro, dar... Eram am... A fost doar noroc. Astăzi, din păcate, din ei. Eu nu-ți bate ție la auto, le vând așa. Aha, nu. E patronul, te bat. Atât te zic. Biculițe. Haide. Haide, nu. Nu reușesc. Nu verde. Mama! Nu sunt aici. Nu știu unde sunt. Nu, de ce fac? Mugurus. Dar frate, nu pot să-ți dau la Mugurus. Mugrus. Haide, bă, haide, Mugrus. Deci că mă tai la Mugrus. Mă, îmi place mine de... Nu trebuie. Da, blocul. Bă, dar Luca. Luca, nu-i corect. Bă, tu ești șobolan. Bă, mamă, Uite prin canalizare. ca tine. Vede. Bă, Frate, nu am. Cum? bă, vine asta. Mă bate. Mă bate la fund. Îmi bate un ceau din cap. Bă, și parcă vezi că se uite fix ceaușul la asta, bă, frate. Hai să-i trimis lui ceaușul pe WhatsApp. Spatele tău, prost. Ceaușul căstrăuite. Mamă, să mă ceaușul căstrăuite. De mă măi pe mine. Să mă bă. Ui! Oricum nu sunt. Ce schemeză! Da, ai câștigat. Ce rău! Oh, am câștigat, am câștigat. Am câștigat, am câștigat.
Gemuze. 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 Mă, eu te-l pot... Gemuze. Am autosot. Da? Da? Am vorbit, mă, n-am autosot. Ok. Ele bro crede că mă mai jucă. Ia-l vede. Ele bro chiar crede că mă mai jucă. Ele bro chiar mai crede că mă joc el. Bă, dar nu am glumit că am autojoc! Chiar mi l-am pus. Bă, dar tu ești trișor! Eu fug de tine. Nu după tine. Fugi de mine, ci că te apropiai. Bă, dar ești... What the f... Glumesc, bă, nu am autosec, frate. Nu știu, da, când dau autorespawn. Vezi? Eu te autorespawn unde. Nu ca mei bucile să nu mânci. Bă! Care-i buca? Mâncă-mi cum? Ce să-ți mai zic? Mâncă-mi tot. Bun, stai un pic, Mati. Stai să dau drumul, așa. Am dat. Nu mai joc. Nu, că... Bă... Nu mă mai joc. Tu te enervezi? Bă, Bă! dar doar uite-te la hainele tale! Păi, dar nu ziceam de ele. Uai! Wow, dar... Așa era să... Dar nu știu. Vezi că poate te apuc te iau din mână, frate. Te apuc de alunițe. Ți-am dat în cap, ți-am luat 200. Te apuc de alunițe. Atât îți zic. Mai apucă de alunițe. Te pregătești să te lupți cu mine. Nu, că nu-mi place lupta cu tine, că nu e normală. Nu e serioasă, nu e normală. Si! Wow! 6-7! Am 6-7 kill-uri. Ați văzut și voi acolo, în colțul stânga. 6-7. 6-7. 6-7. Lol. De ce apăs lobby când știu că am respawn-ul? Mamă. Te aștept. Cred că te fac 2-2. Te fac 2... Bă, ai câștigat. Mamă, hai să vedem care face 2-2. Bă, dar luptă, gata. Nu mai joc. Ai câștigat. Nu ne trebuie cu asta. Da, ia. E 2-1. Crezi că mă bați așa este? Da. Nici să nu te mai văd. Dar ia uite ce skin Stai. am. Get 3 skins.
Unde sunt quest-uri? Nu știu. Opa! Ce-am găsit? Am revenit după ce m-am bătut o rundă cu prietenul meu. Hai să vedem, hai să... Bă, nu mă, mi-a jucat. Vedeți, am dat și mine. Am mai spus aici. Nu am pus de tine. Deci nu mai. Deci nu mai. Bă, ți-am dat între buci. Ți-am dat la buci, gata. Da, bă, da. Fraierule! Da, domnul șef. Uitați așa. Bă. Bă, bun. Bă! 500. 500. Ce găs bun. 500 cigarette. 500 cigarette. 500 Cigarette. 500 cigarette. Hai că ai făcut 10 win-uri. Vezi? Ai făcut 11 win-uri. Nu. Nu mi-am băgat hack-ul. Nu mi-am băgat hack-ul, scuze-mă pe mine. Eu chiar sunt hacker. 6-7! Eu chiar sunt hacker, o vezi? Nu mi-am băgat hack-ul. E la contribuție, ce-ai? Ia asta te-am bătut la informatică. Nu știu cum să bătut. Oh, mi-am băgat hack-ul. Mi-am băgat hack-ul. Ți-am zis. Dar nu, că nu-i corect! Doamne, ce mă crede ăsta. Frate, vedeți că am hack sau ceva? Frate, am hack. Frate, nu trebuie. Am joci prea amar. Amar sau prea... Gata. M-am și S-am luat. Da, nu la locul... Nu la mine tot eu sunt pe primul loc. Hai să vedem cine greșește și cine. Uite, pe 500 cigarette. 500 cigarette. Hai să vedem pe 500 cigarette. 5... Am făcut level 10. Hai că zic. 500 cigarette. 500 cigarette. Poate nu-i corect! Băi, este ca... What the fuck? Ai hack-urile! Nu, bă, n-am niciun hack. Ai hack-urile activate. N-am niciun hack. What the fuck? Sunt prea bun. Sunt prea bun, sunt prea bun. Sunt prea Nu mai bun. joc cu tine. Bă, sunt prea bun. E Deci, incorect. deci aici nu-i că e incorect sau ceva. Ești prea bun. Bro, ești prea prost. Runda asta am fost prea bun, frate. Deci nu, runda asta chiar am fost prea bun. Da, mă. Hai, de cap! Eu câștig. Îmi bag bună. Ei, pe videoclip. A zis o prostierincă. Ia uite. Dar ce mă interesează? Că ești hack. Nu sunt hacker. Bă, scrieți în comentarii dacă sunt hacker, frate. Nu sunt hacker. Nu sunt hacker. Nu sunt hacker. Atâta vă zic, nu sunt hacker.
Oh, nu, harta asta nu mă... M-a păsat și eu că... Da, nici eu nu mă pricep. Hai că nu te pricep dacă e. Te-am văzut. Nu m-am văzut. Da, hai că nu te pricep, nu știu dacă e. Bă, niciodată n-am jucat pe asta. Îl văd pe balconul, Matei, hai, nu zic. Hai. Da, ce? Holy! Uai, holy căcălică! Holy căcălică! Bai, să-i lucruri cu rugul! Nu, spus! Auleu! Ce mici are! Ce bucic! Mulțumesc! Ce pe drăguț compliment! Da, Luca are bucile foarte mici. Îmi place. Le-are minuscule! Dar se aude cum se besește. Te la microscop. Nu, ălea saluteo. Cedric. Oleu. Ți-am furat gagica, ți-am furat chiroții, nu mai e nicio pereche. Hai, haide mă, băi. Bă, dar te bag. Băi! Mâine. Mai atingi de mama. Păi dai mama și a mea. Adică stai, tu vrei să zici că s-a adoptat? Nu, bă. Tu vrei să-mi zici mie că s-a adoptat și nu mi-ai zis până acum? Bă, ești născut, bă. Are poze, maică. Da, maică, iau-ți-l, maică mea. Maică ta. Da, și noi mama ta, că ești adoptat, nu. Nu. Bă, nu mai joc. Ce că nu te mai joci, bă, că... W match for you, L match for me. About your pipi pupu. About you. Bă, frate, am văzut că te-ai urcat, ești hacker, gata, nu mai. Mă ascund de tine că ești hacker. Și vezi tu ce fac eu. Nu mă liberește. 6-7. Ce fac că nu mă liberește? Hai că stau la bucuțe de ele. Bucuțe, hai că ți le își bag asta așa. Ia uite, să bag pe sub. Ia uite, bă, craci. Pe sub craci, bă. Bă, frate. 6-7, Matei. 6-9, de ce 6-9? 6-9. A venit 6-9. A venit cineva din bucile mici. Bă, nu-ți mai bate joc de grupul meu. Bucile mici, negri, nebun de căței. Dar ce mă interesează de... Că bă, i-a dat să aibă aceea și Bianca, aia proastă. Bă, nu. Eu nu mai dăm bucile mici. A dat-o afară? Păi da, și pe Denisa și pe Bianca. Le-am dat pambele. Două. Bianca i-am dat lui Denisa, nu. Da, a scos-o din grup? Da. Eu i-am dat blocul lui Bianca. Lui Beyoncé, Conce. Uai, te-am Conce. Vezi că da, mă mai lași să te omor de 2 ori, te rog, pentru a face un quest pe cuțit. Te rog, frate, de 2 ori, atâta. Doar de 2 ori, pentru quest. Te rog. Ok, una. Ok, Am una. autoșor! Da, încă una, da? Deci să nu crezi că te sau ceva. Ok? Am autoșotul, scuză-mă. Wow! Hai că vin eu spre tine.
Mersi. Uite! L-a completat! Mersi. Tu câștigi. Bravo. Eu te văd pe mine cu caranchitul. Cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!